Bună ziua, sunt Cătălin Condruț și vă prezint știrile Mediafax. Iarna face tot mai multe probleme. În ultimele 24 de ore, în 11 județe, mai mulți copaci au fost doborâți de vânt și ninsori și au strivit mai multe mașini. În plus, în această dimineață, 300 de localități aveau probleme cu energia electrică. Cu toate acestea, în țară nu există drumuri înzăpezite. Probleme au fost și pe aeroportul Sibiu din cauza vremii. Zborurile spre Dortmund, Tel Aviv și München au decolat cu întârzieri de până la 100 de minute. Două zboruri spre și dinspre Germania, programate în cursul nopții, au fost anulate. Președintele Klaus Iohannis anunță că va participa la toate ședințele de guvern, ca urmare a dorinței premierului de colaborare. Președintele mai spune că o ordonanță de urgență pe amnistie și grațiere ar fi o eroare foarte gravă pentru România. Începând de vineri, vor fi reluate internările la maternitatea Giulești. Rezultatele preliminare ale testelor făcute de Ministerul Sănătății arată că nu există probleme în spital. Cu toate acestea, Direcția de Sănătate Publică a dat amenzi care totalizează 10.000 de lei pentru maternitate și 9 angajați ai acesteia. Pentru prima dată în ultimii ani, ploieștenii nu vor mai avea concerte în centrul orașului noapte de Revelion. Primăria a anunțat că a renunțat la spectacol din cauza lipsei banilor, însă are suficiente fonduri pentru un foc de artificii. Acestea au fost informațiile momentului. Toate știrile de ultimă oră vă sunt oferite de agenția Mediafax.